Bun găsit, sau mai bine zis, bine ați venit. Numele meu este Trotuar și sunt din Simeria, mai exact de pe strada Libertății. Cu toate că nu sunt foarte în vârstă, sunt bolnav cronic și asta doar din cauza că de foarte multă vreme sunt neîngrijit. Încă de la început am fost călcat în picioare, bătut de ploaie, murdărit de câini, dar nu m-am supărat, așa e pe lume. Mai greu pentru unii, mai ușor pentru alții. Nu întotdeauna a fost așa. Comuniștii făceau muncă voluntară ca să mă îngrijească. Ei chiar mă și văruiau, dar vremurile acelea au trecut. De atunci, nimic. Dar să lăsăm povestea mea. Eu nu am de ce să mă plâng, sunt la munca de jos și asta e. Vecinul meu de stradă, artistul sau vedeta, tocmai își dă sfârșitul. Nu mai poate vorbi, dar vă zic eu ce s-a întâmplat. Ăsta de când s-a născut a distrat oamenii, i-a făcut să râdă, i-a dus în locuri nemai văzute, le-a spus povești, le-a arătat războaie, le-a arătat chiar și alte lumi, dar acum nu mai e, ci că e în moarte clinică. Eu personal nu cred că se mai poate face nimic pentru el. Păcat să mori părăsit de cei pe care i-ai primit cu atâta drag. Totuși, eu, trotuarul de pe strada Libertății, țin să vă mai spun un lucru. Simeria merită altceva.